Are, bine v-am regăsit, mă, patronul, nou episod pe acest canal de YouTube. Eu sunt gazda voastră pe frată Adrian 2K. Nu uitați, băieți, să apăsați și voi pe butonul acela de like, să dați și voi un subscribe și un share. Da, băieții, astăzi am revenit cu un tutorial special pentru începători. O să vă explic pe scurt ce aveți de făcut la început și ce trebuie să faceți. Urmați cu atenție acest clip, nu uitați să apăsați acolo pe butonul acela de like. Haideți să intrăm pe server. Da, băieții, după ce v-ați făcut buletinul, o să vă dea la primărie, în fața primăriei aici. După ce o să fiți dați în fața primăriei, va trebui să vă deplasați către secția de poliție să vă luați un permis de conducere. Voi ce dați secția de poliție, chemați un băiat de la lutieră să vă dea permisul de conducere, dați un examen. După ce ați dat acel examen și l-ați luat, va trebui să vă reîntoarceți înapoi la primărie să luați permisul de conducere. Dovada că ați absolvit școala de șoferi. Uitați, aici vă luați un permis de conducere. Aici vă luați permisul de conducere. După ce v-ați luat permisul de conducere, va trebui să vă deplasați către showroom să vă luați o mașină pentru început. Haideți să vă arăt cum vă luați mașina de început. O să mergem acum către showroom. Dacă vă place și vreți să continuați să jucați pe acest server, rugămintea mea ar fi să intrați și pe serverul nostru de Discord. Avem un server de Discord acolo unde găsiți regulamentul. Puteți să-l găsiți și pe panel. Prima dată vă explic despre serverul de Discord, până ajungem acolo. Păi o să vă explic și despre panel. Prima dată, băieți, va trebui să vă logați pe Discord-ul nostru de la Underground. Dacă nu-l găsiți în această descriere, căutați pe YouTube Underground România și acolo aveți tot la fel, aveți Discord-ul în descriere. Da, băieți, după ce ați intrat pe serverul de Discord, cel mai important ar trebui să intrați pe serverul de Discord, pentru că dacă o să aveți vreo problemă sau vreo nelămurie, să vă explice un admin, o să vă cheme pe suport. Așteptare suport. Acolo dacă faceți o prostie, vă cheamă, vă explică ce ați făcut greșit și dacă ați greșit, o să fiți sancționați. Ar fi bine să citiți regulamentul, îl găsiți pe serverul nostru de Discord. Asta este cel mai important. Dacă vreți să intrați într-o facțiune după ce ați făcut 25 de ore și vreți să aplicați într-o facțiune, trebuie să vă faceți un cont de panel. Deci să scrieți panel.undergau.romania, acolo vă faceți un cont de panel. Va trebui să vi le notați pe o foaie toate lucrurile de genul și e-mailul și parola. Va trebui să fiți și pe server în același timp pentru ca să scrieți panel code, o să vă dea un code, codul o să-l notați acolo în panelul acela. Ok, băieți, bă, ce v-ați făcut și panelul, haideți să rămânem cu tutorialul pe joc, să continuăm treaba pe joc. Da, băieți, bă, ce v-ați luat mașina, o să mergem și la un job, o să vă arăt joburile care le avem pe server, ce job puteți să faceți voi la început. Nu sunt foarte multe joburi, sunt puține joburi care voi puteți să le faceți la început și de asta vreau să vă zic că trebuie să urmați cu atenție acest tutorial, că vă prinde foarte, foarte bine. Dacă urmați cu atenție acest tutorial, da, o să prindeți acest clip fix de Halloween, pentru că la noi s-a băgat acest hood interesant de Halloween. Da, o să avem și un quest pe server, cei care veți fi noi poate o să reușiți și voi să-l faceți. Dacă aveți nelămuriri, tot la fel, o să vă fac eu clipuri sau episod și o să vedeți cum trebuie să faceți și acest quest de Halloween. Dar mai este până acolo. Haideți să mergem la... Am ajuns noi în fața showroom-ului, unde va trebui să ne cumpărăm o mașină de început. O să ne luăm o mașină mai ieftină, cu banii care ne-a dat prima dată pe vreo 100 de mii când ne-a dat. Și mai aveți și în bancă, nu știu cât o să vă dea în bancă, dar o să aveți niște bani de început. Și cu banii de început o să trebuiască să vă luați o mașină. Sfatul meu ar fi să vă luați o mașină, că vă trebuie să vă deplasați cu ea. Intrați aici și vă duceți la mașinii de început, nu vă duceți altuneva, vă duceți la mașini de început. Aici avem toate mașinile. Prima dată ce ar fi bine să vă luați, ar fi bine să vă luați o Dacie, că restul sunt mai scumpe. Ne luăm o Dacie pentru început. Ne-am luat Dacia, vom merge la garaj ca să vă arăt cum arată Dacia voastră de în început. Am ieșit. În față aveți un garaj. Fiți atenți, toate garajele le găsiți. Acestea sunt garaje, cu verde sunt toate garajele noastre pe server. Vedeți unde avem garaje, nu avem foarte multe. Dacă ați rămas vreodată pe jos și nu aveți un garaj aproape, o să vă explic și ce trebuie să faceți. Va trebui să vă luați un telefon, pentru că nu aveți telefon de început. O să mergem acum după ce o să ne luăm această mașină, dar prima dată când v-ați conectat, ar fi bine să veniți la showroom să vă luați o mașină ca să puteți să vă deplasați prin oraș, să faceți toate lucrurile care vi le-am explicat eu până acum. Haideți să luăm mașina. Da, să scoatem Dacia noastră minunată. Din păcate eu sunt mai vechi pe server, nu vă uitați la câte mașini am, că sunt de foarte mult timp pe server, dar am zis să fac un clip să vă arăt pe scurt cum sunteți voi la început. Deschidem harta și ne uităm unde avem
un magazin. Avem aici un magazin, ne deplasăm către acel magazin și după o să mergem la job. O să vă arăt unde sunt joburile. Mergem la acest magazin. Cel mai important, respectați regulile de circulație. Mergeți pe banda voastră, stați la semafor dacă sunt mașini, fiți atenți cum conduceți, pentru că e important și condusul acesta. Dacă nu o să conduceți bine, o să fiți sancționați pentru condus non roleplay. Asta nu contează, dar vă explic pe scurt ce aveți de făcut, ca să știți și voi, pentru că sunteți noi pe server, poate nu știți ce aveți de făcut și eu zic să vă explic și lucrurile acestea, ca să înțelegeți. Da, băi, ați ajuns la acest magazin, o să intrați în magazinul, să apăsați tasta E și aici aveți telefonul, o să vă luați un telefon și dacă vreți o căscuță. Nu știu dacă o să fie utilă, dar vă luați o căscuță, e mai importantă. Ok, aici avem și canistre de benzină, puteți să vă luați o canistră și să vă duceți să o alimentați, poate vreodată veți rămâne fără benzină la mașină și puteți să alimentați chiar voi cu canistra. Ok, băieți, când ați rămas vreodată, va trebui să apăsați tasta L, ca să vă explic tasta L, și aici puteți să dați, să chemați un taxi. Vedeți, aveți aici unde puteți să chemați un taxi, vine taxiul voia și vă duce la un garaj unde vreți voi. Ok, băieți, haideți să vă arăt jobul. Scrieți slash jobs. Ați scris această comandă, o să vă apară joburile care voi puteți să le faceți. Aici este primul job care voi puteți să-l faceți. Dați pe el. Și o să vă pună un checkpoint pe artă unde va trebui să vă duceți. Locația unde trebuie să vă duceți voi ca să începeți jobul. O să mergem și noi ca să facem o tură, să vă arăt cum este jobul. O să vă arăt pe scurt, că nu o să stau să fac tot jobul până la final, până să umplem acea mașină de gunoi. Dar este un job plătit. De aia s-a pus acest job, pentru că este un job foarte, foarte plătit de început. Și este ok să-l faceți, pentru că vă dă foarte mult. Mergem acum către job. Haideți să ajungem cât de repede posibil, să nu facem un clip foarte lung, pentru că nu vreau să vă fac un clip foarte lung, să vă plictisiți și pe voi, ca să înțelegeți ce aveți de făcut. Acestea sunt pașii care voi trebuie să-i faceți la început când v-ați logat prima dată pe server. Rugămintea mea ar fi, după ce ați făcut o tură de job sau dacă înțelegeți, va trebui să vă duceți la un de asta de haine ca să vă și îmbrăcați. Ok, haideți să facem prima dată, facem o tură ca să mai aveți bani, pentru că o să rămâneți fără bani. De asta vă zic că trebuie să faceți o tură de gunoi, o tură de job, pentru a putea să vă aveți și bani după, ca să o puteți să vă schimbați. O să vă arăt acum cum vă luați jobul, ne luăm jobul aici și după ne luăm ca să începem jobul. Uite, aici ne luăm jobul și dăm aici ca să ne dea o mașină de gunoi. Uitați, v-a dat o mașină de gunoi. O să o pună pe hartă unde trebuie să vă duceți voi prima dată ca să luați gunoiul. O mașină care merge foarte bine. Chiar vă zic că puteți să faceți o roleplay frumos cu ea. Nu știu, ne-a dat asta de gunoi. Ne-a dat-o cam departe. O să facem doar o tură. O să ne întoarcem înapoi. Să vă arăt unde trebuie să o lăsați. Și după o să mergem să ne schimbăm. Să vă arăt unde merge să vă schimbați, ca să nu rămâneți default. Ar fi bine să vă schimbați de la început, dar eu să fac toți pașii ca să înțelegeți cum este un începător la început, pentru că nu are bani să-și facă toate plăcerile din prima. Trebuie să și muncească puțin ca să-și facă plăcerile. După ce și-a făcut bani, îți dați seama că o să puteți să faceți și afaceri, să faceți toate lucrurile de genul. O să fac și un clip în care o să vă arăt cum puteți să faceți bani mai mulți pe server. O să vă explic pe scurt ce trebuie să faceți, cum puteți să faceți bani, dar vă trebuie și o experiență de început pe server. De asta vă zic, vă trebuie să faceți joburile de început, să aveți și voi niște bani, bani să fac foarte repede pe serverul nostru, să dau foarte mulți bani. Nu este greu să faci banii, de asta vreau să vă zic că toate joburile sunt gândite. Sunt gândite pentru toți jucătorii noi care intră pe server, ca să poată să-și facă și ei bani. Da, băi, ați ajuns aici, va trebui să vă duceți în spatele acestui de gunoi, va trebui să apăsați pe tasta E. Aici o să luăm sacii de gunoi, o să adune sacii de gunoi el, o să se... După ce va da sacul de gunoi în mână, va trebui să vă duceți cu el la mașina de gunoi. Tot la fel apăsați pe tasta E și ați aruncat gunoiul în mașină. Când veți umple acela, va trebui să vă duceți către sediul de gunoi, tot la fel. Haideți să vă arăt. Ne vom deplasa din nou către sediu de unde am început. Uitați, aici aveți sediu de unde am luat mașina. O să vă arăt unde puteți să lăsați mașina de gunoi. Haideți să vă arăt.
De aia vă zic, după ce ați ajuns acolo, o să rămâneți și fără mașină. Trebuie să chemați un taxi ca să vă ducă la un garaj, sau vă duceți pe jos. E foarte aproape garajul de sediu de gunoi. Este foarte, foarte aproape. De asta vreau să vă zic că puteți să chemați și un taxi dacă vă e lene să mergeți pe jos. Dar ar fi sfatul meu de început să nu chemați un taxi, să încercați să vă duceți pe jos, să încercați să faceți cât mai mult roleplay, să vă împrieteniți cu oamenii pe server, să fiți prietenoși, asta este cel mai important. Ok, ajungem acum la sediul de gunoi, o să vă arăt unde trebuie să lăsați mașina aceasta, unde trebuie să lăsăm gunoiul și să ne dea o sumă de bani. Nu știu ce sumă o să-mi dea mie, pentru că n-am făcut foarte, foarte mult. Am făcut doar un singur sac și e 4. Trebuie să-l faceți 100% ca să vă dea o sumă mai mare. Am ajuns aici, o să vă duceți în spate. Uitați, o să vă apară acest checkpoint fix în zona aceasta și va trebui să apăsați pe tasta E. Ok, am lăsat gunoiul, ne-a dat banii, vedeți câți bani ne-a dat mie. Dacă aveți bonus, aveți VIP sau altceva, o să vă dea un bonus mai mare, o să vă dea bani mai mulți la început. De asta vă zic, dacă puteți să vă luați un VIP, dați aici în shop și vă cumpărați, dați la VIP, stai să vă arăt unde este VIP, aici este VIP. Dacă aveți buget să vă cumpărați vreun VIP de aici, puteți să vă cumpărați. Eu v-ați sfătuit să vă luați pe ultimul suprem acesta, pentru că vă dă niște beneficii foarte mari, vă dă și niște bani de început, după aia la fiecare oră vă dă un payday. Ok, am rămas fără mașină, vedeți cum v-am explicat. Vedeți, aveți garajul foarte aproape de voi, de să vă arăt unde este garajul, o să mergem pe jos. O să merg ca un începător, nu o să folosiți nimic, o să merg ca un începător să vă arăt cum sunteți voi la început, toți pașii care sunt de făcut și sper că vă prinde bine la cei care sunteți noi pe server. Acum o să trească să ne deplasăm către un de la de haine ca să ne schimbăm, să ne facem și noi un caracter. Cel mai important să vă faceți un caracter după ce v-ați luat banii, ca să nu rămâneți default, să puteți să intrați în lumea oamenilor, să vă faceți prieteni, să vă faceți tot ce e important. Lumea oamenilor, am spus, ok, că am spus și eu ceva bun, în lumea oamenilor, nu, intrați, să vă faceți niște prieteni, să intrați și voi în rând, am vrut să zic, în rând cu oamenii, nu o să tai, nu o să fac montaje pe acest clip, o să fie un clip exact cum suntem noi la început, pentru că acesta este, să fac foarte, foarte, foarte multe montaje, mai bine fac un clip și vă arăt cum este un începător la început. Na, emoțiile mele, pentru că n-am mai făcut un clip de genul, este primul clip care îl fac și sper să înțelegeți tot ce am vrut să zic în acest clip. Sper, dacă aveți nelămuriri, nu uitați, puteți să lăsați în secțiunea de comentarii, acolo vă răspund și o să mai fac alte clipuri pentru voi, cei care sunteți noi pe acest server. O să fac cât mai multe tutoriale, o să vă explic mai multe lucruri, pentru că nu este greu să fac clipuri de genul. Ok, băieți, noi o să ne luăm Dacia noastră minunată, o să o căutăm aici, dați aici Dacia noastră minunată. Ok, o să mergem să ne îmbrăcăm. Aici aveți unde trebuie să mergem să ne îmbrăcăm. O să mergem să ne facem un caracter, o să ne luăm niște haine pe noi. Și după o să ne întoarcem de unde am plecat. Și sper că ați înțeles tot ce am vrut pe acest clip. Am ajuns aici la unde asta de haine. O să parcăm mașina în față. Mare grijă să închideți tot timpul apătați pe tasta U ca să aveți mașina închisă, să nu vă fure cineva. Ați ajuns aici. Vă faceți, vă luați și voi niște haine pe voi. Haideți să ne luăm și niște haine pune de început ca să nu o să mă îmbrac eu acum. Wow, nu știu cum wow, dar o să-mi iau niște haine pe mine ca să vedeți că cum se mișcă treaba aici. Adidas se schimbă, Adidas și doi de aici schimbați. Uite, schimbă și Adidas și vă îmbrăcați cum vreți voi, vă faceți cum vreți voi. Vă faceți un caracter, tot timpul să aveți o mască după ce faceți 50 de ore ca să faceți ilegalități. Aici aveți toate lucrurile, de aici veniți și vă îmbrăcați. Eu m-am îmbrăcat așa mai chill. Vă puteți schimba fața, după aia va trebui să o faceți la o frizerie ca să vă schimbați fața și toate lucrurile. Căutați o frizerie pe hartă, uitați aici o frizerie sau mai aproape, o avem fix aproape de primărie, această frizerie. Orice, la frizerie vă schimbați fața, vă schimbați părul, vă faceți un look, cum sunteți voi în viața reală, pe scurt.
Ok, băi, sper că ați înțeles tot ce am vrut să zic în acest clip. Dacă mai sunt nelămuriri și vreți să mai vă explic mai multe clipuri de genul pentru începători, eu pot să fac cât mai multe clipuri, pentru că am o experiență destul de mare pe acest server și vă pot explica orice vreți voi dacă îmi scrieți în secțiunea de comentarii. Adrian arată nici nu alt joburi sau arate cum să facem bani. Lăsați-mi în secțiunea de comentarii, o să vă citesc toate comentariile, o să vă răspund la ele. Dar în mare parte, dacă vreți să mă găsiți, mă puteți găsi și pe serverul meu de Discord. Aveți link în descriere la serverul meu de Discord. Acolo o să vă las și serverul de Discord la Underground și conectul cum trebuie să vă conectați, mai ușor pentru toată lumea. Sper că ați înțeles tot ce am vrut să zic în acest clip. Dacă mai sunt alte probleme și mai aveți alte nelămuriri, nu uitați, puteți să îmi lăsați, cum am spus, un mesaj în secțiunea de comentarii și o să vă răspund. Vă mulțumesc mult pentru atenție și sper că m-am făcut înțeles pentru toată lumea. Sper că v-a plăcut acest episod și rugămintea mea ar fi, dacă v-a plăcut acest episod, să apăsați și voi pe butonul acela de like, să dați voi un subscribe, un share. Eu am fost gazda voastră preferată, Adrian 2K, și ne revedem și data viitoare la un nou episod tot pe acest canal de YouTube. Vă pup și vă respect. Salut!